Nu știi ce să faci cu crengile tăiate? Atunci privește asta. E un monstru. Tot ce îi dai, toacă imediat. Și nu e genul de aparat pe care să-l pui în portbagaj. De aceea i-am făcut o carcasă proprie pentru rulmenți, fiindcă sarcina asta e uriașă. Prin partea de sus introduci vreascurile pe care le macină, iar crengile mai groase le introduci prin lateral. Se descurcă ușor și cu ele. Dacă se înfundă, nu te panica, o cheie de 10 sau 13, câteva mișcări și e gata. Cât ai clipi, crengile devin un mulci perfect pe care îl poți pune la pom sau flori. Menține mai bine umiditatea, solul se usucă mai greu și nu trebuie udat atât de des. Se folosește și la compost, pentru că așa se descompune mult mai rapid. În plus, acest tocător e producție proprie, deci dacă apare ceva, noi îl servisăm. Pentru firme, prin metoda de plată PassPay, poți plăti chiar și după 45 de zile. Pentru mai multe detalii sau pentru achiziție, intră la Ziftool.